Anton Pan, despre săracul mândru. Umblă pe drum cu alai și acasă n-are mălai. Parcă-l scot banii afară din casă. Pe uliță chiriță și acasă chisăliță. După ce are chelie, mai are și fudulie. S-a văzut cu niște bale la gură și le socotește că sunt untură. După ce nici n-are de cercei urechi, umblă să-și cumpere și două perechi. Nu-i ajunge nască are, mai e și cucurul mare. Se încearcă la zbor ca puii de cocor. Ca cocoșul se rotește, între găini când se privește, se umflă în sprâncene ca curcanul în pene, se răsfață în haine lungi ca un ban în două pungi. N-are pe sine nădragi și-și cumpără de sagi, capra de râie coada-i pică și ea tot sus o ridică. Și sărac și nesupus, umblă cu nasul pe sus, dar sărăcia îl întreabă, capră râioasă, unde ai plecat? La oraș, poți merge și mai departe de te-o lăsa. Nu te uita că e cămașa albă, că poate în credet este stăpân pe dânsa. Bună e mâneca lungă, dar pânza nu va să ajungă. Mielul după ce e slab are și coadă lată. S-a înfoiat ca varza și s-a îngânfat ca barza. Și sare ca capra neagră din cloțan în cloțan să meargă, săracul mândru, să uite la ceilalți ca la niște muște, până ia cineva musca de la nas. Îl întrebi, de ce scurg mucii? De iarnă. Lasă că te știu și de-astă vară. Capăunul se mândrește și tot cu laude trăiește, dar lauda de sine pute ca vinul rău din bute. Căci mai credincioși ochii decât urechile, pentru că alta e a auzi și alta e a vedea. Cum a zis una, nu crede bărbate ce vezi cu ochii, ci crede ce-ți spui eu. Săracul mândru zice, nu sunt numai cu deștul în gură, ci cu mâna toată. El este, se laudă oala că va sparge căldarea și potrivește mirosul trandafirului cu putoarea porcului. Corbule, cum îți sunt puii? Frumoși, pe cât merg negresc. Găina când va oa, aude o mahala. Prepelița se ține că e cu coadă și ea e numai până la noadă, așa e și săracul mândru. Plată dă la om anume ca să-l laude în lume.